Hristos a înviat. Haideți, dacă am venit la casa lui Dumnezeu, să nu stăm pe bănci de formă, într-o falsă uniformă. Câți pe Domnul îl iubim, să strigăm cu toți. Amin. Amin. Am văzut că n-ați spus toți amin. Poate nu m-ați auzit. Sau n-ați fost atent la ce am spus. A venit un copil acolo la mine pe stradă și era răgușit. De-abia vorbea. Și l-am întrebat, ce ai pățit? A fost la meci. A fost la fotbal. El a fost la fotbal. Păi și de ce nu mai poți să vorbești? A strigat, gol, gol, gol. Ai strigat pentru ceva gol și ți-ai pierdut vocea. Nu mai putea să vorbească decât a strigat gol. Zic, ai tăiat vreodată o minge de-aia în două să vezi ce-i nea? Nu este nici măcar un sandwich, nu este nici un pahar cu apă. Nu este nimic în mingea aia. Tu pentru ceva gol ai strigat de ți-ai pierdut vocea? Zic, măcar a câștigat echipa ta. A pierdut. A pierdut. A și pierdut, el și-a pierdut și vocea. Haideți noi pentru Dumnezeu să strigăm pentru El. Poate n-ați înțeles cum am zis. Și mai vreau să zic o dată. Rog pe Nati, nepotul meu, din tot sufletul îmi place cum cânte el. Rog să nu cânte, că nu mai știu ce să zic. Mă încurc. Îi mulțumesc frumos că el face un fundal frumos aici, dar eu nu mai știu ce să zic dacă el cântă la pian. Poate n-ați înțeles cum am zis. Și nu am zis să stăm pe bănci de formă. Am zis să nu stăm pe bănci de formă, într-o falsă uniformă. Cât pe Domnul îl iubim, să strigăm cu toți. Amin. Amin. Parcă îl iubiți mai tare pe Domnul. Dar știți de ce îl iubim noi pe Domnul? Pentru că El ne-a iubit întâi. Amin. Dacă El nu ne iubea, nu era niciunul aici. Eram prin șanțuri. Cine știe pe unde eram? Aș vrea dimineața să zicem așa cum a cântat Maria. Aș vrea să zicem așa către Domnul dimineața asta. Fă din mine ce ai vrea tu să fiu. Amin. Nu ce vreau eu să fiu. Că ce vreau eu să fiu e un șmecher. Așa-i? Fă, Doamne, o harfă a iubirii Tale. Amin. Ați auzit harfa aia mare cum sună? Când cânta David cu harfa aia și duhurile plecau și părăsea pe Saul. Și aș vrea să fim noi harfa aia, să cânte Iisus la inima noastră. Amin. Și noi să avem un cântec permanent pentru Dumnezeul nostru, slăvit să fie numele Lui. Vineri seara aici, la Nerul Stradă, am avut o evangelizare cu oameni care s-au adunat acolo și aș vrea, dacă e cineva din câți am invitat în seara aia să ridice mâna sus, este cineva care a venit. Uite, băiatul ăsta, Dumnezeu să-l binecuvinteze. A mai venit un domn cu noi acum, Maria a oprit mașina, cum a venit încoace și l-am luat de pe drum, nu mai știu cum îl cheamă. Cum? Brancu? Nu știu cum îl cheamă. Dumnezeu să-l binecuvinteze, să-l facă și pe el un copil al lui Dumnezeu. Mă bucur tare mult că măcar doi au venit din mulțimea aia care au ascultat acolo, dar măcar le-am spus acolo în stradă despre Dumnezeu. Și trebuie să o facem, că uite, ei n-au mai venit, dar au ascultat acolo că Dumnezeu le-a dat o șansă și lor. Și poate într-o zi, eu așa cred, că sămânța aia care însemnă-o și grâul ăla care e pus acolo, el va încolți și vor veni aici în biserică. Și vă rugați și voi și mă rog și eu ca Dumnezeu să-i cerceteze și să-i aducă la adunare. Dacă veneau toți, mai trebuia să aduceți bănci aici. Îmi pare rău că n-au venit, dar Dumnezeu să-i cerceteze acolo unde sunt. Eu o să vă spun o poezie, dar vreau să vă zic înainte de această poezie o experiență care am avut-o acum anul trecut. Un unchi de-al meu, pocăit, toată viața l-a slujit pe Dumnezeu la acordeon. A murit în jur de vârsta de 70 de ani. De mic copil, un frate de-a lui, când a crăpat lemn, i-a sărit un lemn în ochi. I-a spart ochiul și a purtat un ochi de sticlă. Toată viața. Uite, a mai venit un băiat de aici. Ia ridică mâna sus. Samuel. Și el a venit. Dumnezeu să-l binecuvinteze. Care a fost și a propus pe bine. Mă bucur pentru el. A purtat toată viața un ochi de sticlă și cu un singur ochi s-a dus și l-a lăudat pe Dumnezeu toată viața lui. A fost misionar pe sate. Și s-a întâmplat că Dumnezeu a trecut la începutul anului, l-a chemat la el. La înmormântarea lui au venit multă lume. Și au venit și din familia lui 2 surori de corp pocăite și mai avea un frate, Daniel îl chema și pe el, nepocăit.
fratele lui de corp. Și acolo, la mormântare, am spus o poezie, am vorbit și eu câteva cuvinte și la sfârșit m-am dus și am vorbit cu el. Și am spus, Daniel, soția ta a fost pocăită și a plecat la Domnul. Fratele tău a fost pocăit, Elisei, și a plecat la Domnul. Mai ai 2 surori în viață, sunt pocăite și ele dacă pleacă, pleacă la Domnul. Tu ai rămas singurul. Am mai avut un frate care s-a spânzurat de tânăr și nu l-a cunoscut pe Dumnezeu. Și zic că ai rămas singurul din familie care nu te-ai întors la Dumnezeu. N-ai vrea și tu să te întorci la Dumnezeu, ca într-o zi să te întâlnești cu ei și cu noi ceilalți în cer la Dumnezeu? Era un om așa înalt, solid, cu o burtă mai mare, s-a uitat la mine, parcă îl văd și acum și a zis: mă, dar eu sunt tânăr, mă. Eu am doar 58 de ani. Are 5 copii. Păi eu am 58 de ani, mă, eu sunt tânăr, mă. Dar ce să mă pocăiesc? Eu trebuie să-mi trăiesc viața de azi înainte. Vreau să zic, nu știi tu că viața ta e în mâna lui Dumnezeu, nu în mâna ta. Anul ăsta, la mai puțin de un an de zile am fost la mormântarea lui. Nu l-a primit pe Dumnezeu. Au chemat 2 preoți, că a zis că unul poate nu poate să-l dezlege, să-l ducă în rai, că a fost foarte făcătos, și au chemat 2 preoți să-l ducă în rai. Și băiatul lui, un băiat de-a lui de 35 de ani, 30, nu mai știu exact, 33-35 de ani, și-a adus aminte de mine și a zis: aș vrea să spui ce ai spus la unchiul meu anul trecut. Zic aici? Da. Zic, vorbește cu preoții, dacă îmi dau voie să spun, am să spun. S-a dus și a vorbit cu preoții și m-au chemat preoții deoparte și a zis: ai grijă ce vorbești, ai grijă ce spui. Și am zis: nu vă faceți probleme, tot ce spun e conform cu Biblia, n-am să spun nimic altceva. Și m-am dus acolo în față, după ce preoții și-au făcut slujba, l-au trimis în locul verdeață pe Daniel, m-am dus și am spus acolo: în Biblia mea scrie că nimeni, după ce omul a murit, nu mai poate să-l ia, să-l mute dintr-un loc în altul. Scrie că bogatul a ajuns în iad și Lazar a ajuns în cer. Și au venit o grămadă de preoți să-l dezlege pe bogatul, să-l ducă în cer. Dar n-au putut. Pentru că nu se mai poate. Atât cât îți bate inima în piept, și mie, și ție, te mai poți împăca cu Dumnezeu. Dacă te duci în Egipt, n-am fost niciodată, dar am auzit că acolo sunt niște piramide mari. Și acolo, în acele piramide, sunt faraonii acestei lumi. Și faraon care nu l-a lăsat pe Moise să plece din Egipt. Și își dorm somnul în piramidele lor. N-au mai înviat niciunul. Dar dacă mergi în Israel, vei vedea un mormânt care e gol. Și scrie Iisus, nu este aici. Iisus a înviat. Este singurul care a înviat. Toți își dorm somnul în mormântul lor. Dar Iisus Hristos a înviat. Și nu stă în Israel în grădina Ghețimani pe o piatră acolo și ne așteaptă să mergem la El. Nu. El în dimineața asta e la câmp, e aici. El stă cu mâna întinsă și te așteaptă să vii, să dai mână de împăcare cu El și să spui cum a spus Maria: fă din mine ce ai vrea Tu să fii. Ce ai vrea Tu să fiu eu, Doamne. Nu ce vreau eu să fiu. Să facă Dumnezeu din noi instrumente pentru împărăția Lui. Am spus la acea mormântare: vreau să vă spun că viața voastră, și vouă în dimineața asta vreau să spun ceva foarte important. Sunt 2 zile în viață, cum a zis și fratele de dimineață. 2 zile sunt în viață în care nu mai poți să faci nimic. Este ziua de ieri care a trecut, nu mai poți să o aduci înapoi. Și este ziua de mâine, în care nici cel mai renumit medic nu poate să-ți mai garanteze că îți mai bate inima în piept. Amândouă fetele mele au murit la naștere. Și după 9 luni de zile, la spital, la 37 de ani, la mine în brațe, s-a oprit inima și soției mele. Am pierdut familia, am pierdut tot. Eram la socrii, după 4 zile a trebuit să ies în stradă. Dar n-am pierdut pe Dumnezeu. El a fost lângă mine și acolo în cimitir când mă duceam și mă aruncam peste coroane și nu mai vreau să plec. El a fost acolo lângă mine în fiecare zi din viața mea. Anul trecut, după 4 luni de lucru, ne-a zis patroana: n-am să vă dau banii luna viitoare, luna viitoare, luna viitoare. Și după mai multe luni de lucru, m-am dus să-i zic: în sfârșit, ai 5.000 de lei, 50 de milioane care nu mai mi-ai dat. Eu cu ce să trăiesc? Am venit la lucru ateală, nu mai mi-ai dat banii. Nici o problemă. Mi-a dat o foaie, zice: tu ești pocăit? Da, sunt pocăit. Zice: și pocăiții cer bani. Zic: nu, pocăiții nu cer bani.
Eu n-am venit să-ți cer nici de pomană, nici de milă, nici să-mi dai împrumut. Am venit să-mi dai banii pentru care ți-am lucrat. Și dacă e vorba de religie, tu, ca ortodoxă, nu trebuie să plătești? În Biblia ta nu scrie tot așa că trebuie să-ți plătești angajații? Nici o problemă. Mi-a scris numele Daniel și mi-a dat o foaie, mi-a dat lichidarea și m-a dat afară din firmă. Mai îți trebuie bani? Și până în ziua de azi, de anul trecut, au rămas bani acolo și ne-am mai văzut. V-am spus că în fiecare zi din viața noastră Dumnezeu e lângă noi. Eu n-am murit de foame, Dumnezeu mi-a purtat de grijă. Mi-a fost foarte dor de voi. Am vrut să vin aici de mai mult timp. Maria, care stă în Timișoara, vine la părinții ei la Moldova Nouă și mi-a trimis un mesaj. Vii și tu la verișorii tăi? Și am zis, vin. Și m-a luat și pe mine și m-a adus aici. Și mulțumesc că a venit, am invitat-o, este o cântăreață, merge în misiune la spitale, cântă acolo la bolnavi și mă bucur tare mult că a venit dimineața asta împreună cu mine aici și doresc ca Dumnezeu să o binecuvânteze, să mai laude pe Domnul, că a dat Dumnezeu un dar așa frumos. Acum am să vă spun o poezie. Dacă este cineva în locul ăsta care are o patimă sau mai multe, v-am spus că este cineva cu noi care poate să elibereze de orice viciu și de orice patimă. Era un om ce trăise undeva într-un oraș. Despre el, Zicala spune că era un pătimaș. Era pătimaș sărmanul, era pătimaș model, nu erau alții în oraș așa pătimaș ca el. Se spune că avea o pipă fabricată nu din humă, ci din porțelan albastru și îi zicea pipă de spumă. Era mare cât ulcica, cu camisul lung de 1 metru și spunea că o primise drept cadou de Sfântul Petru. Toată ziua ținea pipa ca pe o anatemă în gură, nu se despărțea nici noaptea de această pocitură. Măi Petre, mai lasă pipa aia, îi spunea soția cu bine. Iar bărbatul îi răspunde, mai bine mă las de tine. Pipa asta, măi femeie, e o cinste, e o fală, fără mândreața de pipă nu mai fac nicio scofală. Se spune că pătimașul nu putea trăi o clipă, ba nu se culca nici noaptea fără idolul de pipă. Dar într-o zi, cu cartea în mână, un creștin la el s-a dus și vorbi din Cartea Sfântă, îi vorbi despre Iisus. Și îi vorbi cu toată râvna și cu lacrimi pe obraz, încât omul, auzindu-l, a rămas puțin atras. În cealaltă zi, creștinul s-a dus iar la fumător și îi vorbi mereu din carte de iubitul Salvator. Așa a făcut timp de o lună. Se ducea la el mereu și îi spunea cu vorbă bună că îl iubește Dumnezeu. Însă nu îndrăznea să-i spună ca să se lase de pipă, de teamă să nu-l jignească și să nu-l apuce în pripă. Nene Petre, zise dânsul, de vrei să înveți ceva nou, ia Scriptura de la mine. Ia-o că ți-o fac cadou. Și când patima te apucă să fumezi cu pipa în gură, mai dă pipa la o parte și citește din Scriptură. Nenea Petrul, fumătorul, primește Scriptura îndată, mai ales dacă i-o dat-o fără bani și fără plată. Și se apucă omul nostru să citească Sfânta Carte. Și o citește azi și mâine și o citește mai departe. Până când cuvântul vieții, plin de har și de lumină, a pătruns în al lui suflet și prinsese rădăcină. Și citind așa din carte, însă nu putea cu două, ori să rămână cu pipa, ori să înceapă o viață nouă. Într-o zi și-a prinde pipa. Dar nu ca și în alte dăți, ci trăgea din ea cu scârbă, cu ură și cu dispreț. Enervat apucă pipa, vrea să o spargă și să o rupă. Dar Satana parcă îi spune, e păcat că-i pipă scumpă, mai bine du-te și o vinde lui Grigore, cel din Vale. El o cumpără îndată și iei câteva parale. Și plecă către Grigore, fără să mai stea pe gânduri, că știa că i-o ceruse să o cumpere în multe rânduri. Măi, Grigore, știi că mă las de tutun. Ce vorbești, măi, frăț?
frății oare? Ești stignit sau ești nebun? Vrei să lași tu pipa scumpă cu camisul lung de 1 metru pe care știu că ai primit-o drept cadou de Sfântul Petru? Iar o voce parcă îi spune: Petre, când de pipă te-ai lăsat, lumea va râde de tine și toți oamenii din sat. Nu te ascult, voce perfidă. Eu nu vreau să mai fumez, zice Petru în al său cuget. Vreau pe Domnul să-L urmez. Amin. Dar ce vrei să faci cu pipa? Zise Grigore râzând. Nu râde, că de aceea am venit ca să ți-o vând. Să mi-o vinzi? Vorbi Grigore. Și făcură târgu îndată, iar Petru plecă spre casă cu inima împăcată. El acum citea Scriptura și apoi s-a pocăit și spunea în gura mare cât e el de fericit. Dar într-o noapte ce visează? El visează că citea din Sfânta Carte și spunea la mic și mare să se lase de păcate. Și cum predica în vise pe un scaun în filigore, printre cei veniți asculte, îl vede și pe Grigore, cum trăgea din pipa-i scumpă cu camisul lung de 1 metru, pe care el o primise drept cadou de Sfântul Petru. Se duce la el și îi spune pe un ton înduioșat: Vino, Grigore, la Domnul și te lasă de fumat, căci fumatul e o daună, e o patimă urâtă și această buruiană la creștini nu-i potrivită. Grigore arată pipa și îi spune: Nu te cred, nu te cred. De ce mi-ai vândut-o mie dacă duce la prăpăd? Acum ducă-mă oriunde, chiar și în iadului fund, în infern să mă scufunde. Tu răspunzi, eu nu răspund. Și deodată se trezește, sare din somn îngrozit, parcă aude pe Grigore cum un vis l-a auzit. Se scoală de dimineață, era într-o zi de joi și se duce la Grigore să-i dea pipa înapoi. Măi, Grigore, dă-mi luleaua pe care o ții între dinți, dă-mi-o să vezi o minune, că-ți dau banii îndoiți. Și luă luleaua din gură și se curea de la ușă, merse cu ea în bătătură și-o făcut praf și cenușă. Și apoi zise lui Grigore și de mâna dreaptă îl prinde: Am spart pipa. Măi, Grigore, căci păcatul nu se vinde. Și a tot citit din carte de Iisus cel răstignit, până în cele din urmă și Grigore s-a pocăit. Și au scăpat de pipa scumpă cu camisul lung de 1 metru pe care el, știți, o primise drept cadou de Sfântul Petru. Doamne, eliberează-ne de orice viciu în dimineața asta. Amin.